Deci am început la Chița să filmăm. Dar fă pauză. Să nu mai drill-ul și fă pauză. Drill-ul, Dacă băgăm pe YouTube, degeaba îl bagi 20 de minute. trăsătură, după 14 ore. Am luat unul de 4 kg acum vreo 3 ore, la 5:30 dimineața, să vedem. Și acum să vedem asta. O să facem pauză că nu avem baterie și gata, începem. În Juvennic, uite-l aici. Hai, Viorele, hai! Ohoho. Mamă, să moară măsa aia cât e. Mamă, să moară măsa asta, are cel puțin 6-7 kg. 10, să moară ciclan. Nu, hai. Ia uite-l Lucația și pana asta cât e. Ei, da bine că ei dă drum aici. Ridică mai bine, ridică sus. Mai bine, ridică sus. Gata. Filmezi? Da, filmez. Mai bine, ridică sus. Mamă, du-te în gura, mă. Tena a avut dreptate, Cristi. Este, mă. Mamă, asta are 6-7 kg cel puțin. Mamă, ce frumos este, moară ce. Aici a scăpat. Uite aici, ia uite. Ce înseamnă tenul? Ca să vedeți cum face tenul. Gata, oprești. Gata, Fă pauză. pauză să vedem cât are. Nu. Pasă. Uite-l tot. Dacă le aranjează mama. Are vreo 6 kg, a? Eu cam așa cred. 6 kg. Uite-l cât e. Deci are 2, aproape 1 metru. Hai că vedem acum cât are. Ăla de dimineața avea vreo 4 kg, 3,5, 4, nu? Nu, le aranjează mama, nu vă speriați. Stai că ăsta are buză din aia gros. Da, mă liniște, nu băiat. Cât are? 4. 4,20. 4,200. Asta a fost.